Vă salut! Bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Numele meu este Vladimir și astăzi vreau să vă arăt cum se poate verifica și schimba un termostat pentru un frigider clasic, genul acesta mai simplu sau mai vechi, care nu are ecran digital, ci termostatul este așa la acest buton. Pornirea frigiderului și reglarea lui se face din acest buton de aici. Se poate întâmpla să vedeți că nu mai funcționează, nu mai pornește motorul. Indiferent la ce temperatură dați, el nu pornește. În cazul meu, el merge, doar că are o temperatură la care îi setat și în congelator nu știu câte grade este, pentru că nu am măsurat, doar că am văzut că este semi-congelat tot ce am pus în congelator, și în frigider nu știu câte grade este de asemenea, dar se poate vedea aici, pe peretele acesta, că nu îngheață perfect, este pur și simplu apă care curge pe perete. Sunt momente în care îi înghețată asta, deci el pornește, doar că nu se poate regla, pornește și are o temperatură mai joasă decât probabil dacă aș pune la 1, la minim, sau poate așa ar fi, nu știu exact care este echivalentul, dar funcționează greșit. Putem vedea că nu se întâmplă absolut nimic, nu pornește la orice temperatură, normal la 5, dacă pui la 5, la maxim, cam trebuie să pornească, ținând cont că ușa e deschisă de ceva vreme, el ar trebui să pornească. Ok, cum verificăm noi treaba asta? Am să scot din priză. Aici avem un șurub și aici un alt șurub. Aici se scoate capacul, acesta e un capac și aici mai este un șurub. Aici așa, ăsta e modelul meu. Acesta se va scoate de obicei cu o șurubenie sau cu ceva, merge foarte greu de scos. Este chiar pe termostat. Și aici avem acces la acest termostat. Și ca să verificăm dacă acesta funcționează, scoatem firul de tur și de retur de aici. Deci sunt 3 fire care vin la acest termostat. Unul este de acesta galben de împământare și aceste două sunt de tur și de retur și le unim. Eu am făcut ăsta mai mic ca să intre aici, așa, și cu acesta. Și acum am să îl bag în priză. Nu știu dacă se aude, dar a pornit. Deci aici, dacă se întâmplă treaba asta și pornește, sărind practic peste termostat și făcând un contact direct, unind aceste fire, un de tur și de retur, el trebuie să pornească. Dacă pornește, cel mai probabil aveți termostatul defect. Îl oprim. Continuăm cu înlocuirea lui. Decuplăm toate firele. Am uitat. Aici așa trebuie desfăcut. Mi-am desfăcut cu un patent. De aici și aici scoatem din peretele frigiderului. Aici am termostatul nou. Termostatul nou este exact ca și cel original. În acest caz, frigiderul meu este un Zanussi, nu mai știu exact ce model. Să facem cu grijă acest fir sau cititor de temperatură, care în cazul de față are 67 cm.
Am montat totul înapoi. Bag în priză și pornim. Și acesta a pornit, nu știu dacă se aude pe filmare. Am mai vrut să vă zic, când comandați piesa, să fiți atenți. Eu am găsit cu greu, avea un cod pe el. În cazul acesta este 077B3505. Dau un exemplu, așa arată codul de pe această piesă. Și în descriere. Acest termostat a fost 115 lei, cu tot cu transport, și o reparație de genul acesta ar costa undeva la 300 de lei. Deci ăștia-s banii pe care îi salvați făcând dumneavoastră operațiunea asta singur, fără să duceți la un specialist. Plus că de multe ori mai e transportul aparatului, drumul și deranjul de 2 ori. Că odată trebuie să mergi să-i lași, trebuie să depisteze ce are, trebuie să comande piesa și el, că nu cred că are piesa pentru ce frigider aveți. Sau poate are, nu știu, dar miram să o facă pe loc și mai trebuie să faceți un drum ca să-l luați. Acesta a fost videoul meu, sper să vă ajute pe cei care aveți problema asta. Nu știu cât de clar a fost și cât de bine s-a văzut și cât de bine s-a înțeles. Ideea nu este despre cum să schimbi piesa respectivă, pentru că asta practic poate să facă cineva care are cât de cât îndemânare. Poate să facă, să dezmembreze un lucru. Eventual faceți o poză să vedeți. Ăsta e sfatul meu, să faceți o poză să vedeți cum au fost băgate firele, ca să nu greșiți când le introduceți înapoi. Și apoi cam asta ar fi tot ce mai complicat. Ideea este să depistați că este asta piesa și să o puneți cu grijă înapoi. La sfârșitul videoului vreau să vă rog, ca de obicei, să dați un subscribe. M-ar ajuta foarte mult. Clopoțelul dacă doriți să fiți notificați cu ce postez. Și vă doresc numai bine.